e și poza. Da, foarte frumos. Aha. Îmi plac telefoanele cu touch. Da, tu telefoane cu touch? Da. Haide în grădina lui Angel. Da. Și mergem la pădurea vampirilor, care se află chiar aproape. Da, aici parcă era lui Angel grădina. Nu este, da. Unde e Mermaid? Mermaid! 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 Stai puțin, mă sună cineva. Vampire? Hei, ala! Unde? Da. Da? Urgent? Nu mi-ai zis că... Ah, nu vii tu? Da. Ce făcași? Bine. Bine. Haide că vin eu la tine. Nu, haide că vine mai încolo. Bine. Pa. Ce e ciudat-o, pa. Pa. Ce? Văd ce ciudat avea vampir. De exemplu așa. Da. Ce se aude? Hei! Hei! Mermaid! Mermaid, ești bine? Da, sunt bine. Unde mi-e piatra? Feli! Feli, unde ești? Mermaid! Ce pățit? Mermaid, ești bine? Da, sunt bine. Feli! Caspia Maria! Caspia! Feli! Caspia! Feli! Și oare mai trăiesc ele vreodată? O să vedem asta în curând. Pleacă de pe mine! Ce s-a auzit? Wow! Și mergeam într-un loc ciudat, într-un loc nou, într-un loc plin de întuneric și lumină. Nu e bine. Să aveți lumina singură. Yes, vampire girl! Oh, da. I know it's the custom, baby. But I'm the vampire girl! Lasă-mă. Nu vreau. Oh, nu! N-ai făcut asta! Mermaid, stop, vampire girl.
să vedeți că deodată, peste 5 minute, au căzut la pământ. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? A murit Fairy. Da, Fairy a murit. Ai nimerit-o. Oh, da, baby. Și Mercedes! Până Mercedes! Fairy. Trebuie să mă duc acasă, pa! Ok, pa! Iar Fairy pleca acasă și Vampire venise. Hei, ce faceți?